Salut și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi vom filma pe simulator. Nu mai știu ce să filmez. Și azi nu știu dacă am postat, dar mi-am luat un nou huge. Nu știu dacă am postat. L-am luat pe pinguinul ăla. Am dat ouă la Hypeg-ul. Pe 10 milioane l-am dat. Pe 10 milioane. Am început să fac eu foarte multe de-astea ametisturi și am făcut multe de-astea. Bă, nu sunt chiar așa multe, dar totuși. Și astea sunt foarte ieftine acum. Ia uite, hai pe covine. Eu o să mai iau încă 10k pe 1, pe 10 milioane. Bine. Nu știu dacă o să iau. Aș vrea eu. Mergem și noi la zona, ultima zonă, ca să ne luăm și noi. Să luăm și noi întâi și întâi. Bă, ce are mă? Am spart aici din greșeală cu degetul așa și deja am luat de la, deja am luat de asta. Bă, vezi că e bine. Chiar e foarte bine. Am făcut foarte multe pentru clan și v-am spus în curând o să fac și clanul meu. Am făcut 1.5. De-abia aștept să fac și clanul meu, să vă bag pe voi. Bine, cei care o să lucreze pentru clan. Că dacă nu veniți degeaba în clanul meu, eu nu vă bag pe degeaba. Pentru că îți dau joc aici. Se aude foarte tare când minez unde asta. Stau puțin AFK să-mi pun și contul ăsta la format. Pe contul ăsta pe contul mic. Am rang 6 și nu pot să dau eu ce-mi trebuie de pe contul ăsta. Am și... stai, am dat mai tare. Am și un Hypeg. Am și multe chestii am piste. Pot să fac cu contul ăsta dacă iau bani, dacă pot să vând, dar nu, deocamdată nu pot, trebuie să am rank 8. S-a băgat update-ul ăsta care nu mai pot să... A fost un update rău, în fine. Și uite ce am găsit. Dar stai că trebuie să schimb petele. Toate petele să le schimb. A fost un update care mie chiar nu mi-a plăcut deloc. Deloc. A fost cel mai rău update. Nu știu. Fac rank 8 și aia, dar totuși a fost foarte nașpa update-ul ăsta. Nu sunt motive multe. În fine. Acum vreau să trecem măcar de zona asta, să sparg blocurile astea, că am școală și nu mai pot să fac eu cum făceam înainte. Și mie mi se pare că trece timpul foarte repede. Adică nici nu știu când a trecut weekendul și suntem deja la jumătatea săptămânii. Mamă, câte de-astea. Câte de-astea de emerald. Eu am o strategie, eu sparg așa, sus văd minereul dacă sunt, dar nu sunt, asta e problema. Și jos. Și eu mă duc încă 3 blocuri și sparg câte 2. Sparg câte 2 blocuri. Cum fac aici? Ia. Revenim când am terminat asta, că nu vă țin tot timpul. Am revenit. Dacă aveți ceva, peturi, diamante,
să mă ajutați și pe mine. Vreau să fac clanul ăla cât mai repede. Și vreau și să-mi fac huge multe și asta e o problemă. Că nu știu ce să aleg. Dacă aveți peturi, orice ce mă poate ce mă ajută, vă mulțumesc dacă puteți să mă ajutați. Mă ajut mult. Și un pet mă ajută. Așa, deci revenim cu giveaway-ul ăla care v-am spus eu vouă, care pe voi nu vă interesează. Vă dau astea, 100 de peturi de astea, dacă faceți 10 sau 5 like-uri la episodul ăsta. 100. Eu zic că e ofertă bună. Nu vă cost nimic, un like, poate intrați voi pe mai multe conturi, măcar să am și eu primul comentariu. Ia uite, am luat asta, mi se pare foarte bine că îmi dă 27 de puncte pentru clan. Și asta îmi dă cel mai multe poțiuni de astea, de Treasure Hunter. Ia, cât de poțiuni de Treasure Hunter? Pohă, 3000! Da. Eu spar mai mult pentru puncte pentru clan. Și de-abia încep să ajung la final acolo să fac. Am nu mai se merită să vând astea, trebuie să fac neapărat ca să fac huge-uri eu. Opa, în contul ăsta. Au 27 puncte. Îmi dă foarte multe poțiuni și dă poțiuni de toate și gemuri de multe. Uite, am 6 ca de diamante acum. Am făcut. Se vede așa puțin, că sunt foarte multe astea și nu prea se vede de obicei, dar puțin se vede așa, puțin. Ia, am terminat. Încă nu. Mamă, și cât am minat. Ia să vedem și pe contul ăsta ce se întâmplă. 300. Bun. Încă de asta. Bă, îmi dă foarte multe la aici. De alea Rainbow, dacă mi-ar da, ar fi bine. Acum s-au mai băgat încă 3 de astea noi. Quartz, Anex, parcă știu, și încă una, nu mă știu. Am văzut și eu prin Trading Plaza. Ieri am încercat să fac 2 filmări, dar nu mi-a reușit niciuna. Am încă 200 de blocuri. Plecăm aici. Mergem cât mai în jos, că în jos sunt mult mai multe minereuri. Mamă, câte de astea verzi, una după alta, bă, 5. 5 sau 6 erau. Încă una. Ia uite câte minereuri sunt. Și am observat că nu mai îmi dă de astea primele, astea numele de șaspirul. Și bine. Mamă, dar câte poțiuni îmi dă, bă. Ia câte puncte am făcut ori la clan. Mamă, nu. Erați doar liv. Nu e problemă că l-am la friend și zic să mă bage din nou, cum am ieșit din greșeală. Până îmi fac eu clanul meu, îl ajut pe el la clan.
Bă, când era în top, ăștia din top aveau câteva ca și am avut 500 și ultima avea 23 parcă avea. Pe ultimul loc și nu m-a pus pe 100. A pus clanul. Nu știu de ce. Oare am terminat? Am terminat. Elderstone. Care e Elderstone? Ia să mă duc în jos să vedem care e Elderstone. Ia, care e Elderstone? Asta e Elderstone? 7. Da. Da, asta o sparg ușor. Bine, nici chiar ușor, dar o sparg. E acesta. Huge. Da, huge. Îs răi cu mine. Aici sus de astea să le vreau tot. 220 de milioane. Să mergem noi la zona 4. Așa. Bun. Aici iau doar asta și asta. Wow. Pac. Mamă. Am luat tot. Dar la ce preț are, e clară treaba. E și scumpe. Scumpe. Rău. Rău. Este că nu am huge echipat. Așa. Da, bun. Eu o să Elderstone-ul ăsta și cu voi dau puțin pauză că mai mă și la contul ăsta. Tot dau așa gropi până se termină piatra asta. Ia, chest. Fac mai deschis. Bă. Așa. Și încă un chest aici la final am văzut. Op. Revenim când termin questul ăsta, că nu mai am niciun chef să stau să vorbesc. Bine, am. Da, acum nu. Trebuie să fac și pe tabletă multe chestii. Uitați și voi la ce înălțime am găsit de asta. Păi, 1, 2 și asta e 3. Bine, și așa se zonă, dar totuși. Uitați cât m-am dus aici în jos. Singur. Am tot dus, am zis, bă, hai să merg așa în continuare, să vedem ce găsim. Uite aici, primeze să vezi, pe partea aia să mă mai duc, pe partea asta. Să vin, 4 vezi până acum. Bine, a fost și care mai mic, care mai mare. Groapa. N-au fost toate la fel. Altele m-am dus și mai jos. Altele m-am dus mai jos. Însă. 1500 blocuri. Chiar așa. Am mai găsit tot de asta tot aici. Am pus pauză din greșeală.
Ia. Trece la următoarea zonă. Ia să vedem ce la următoarea zonă. Opa. Bă. Ce mă? Bă. Bă, ce aici, mă? Că mă duc sus. Vin înapoi aici. Vin aici. Mă duc aici. Și uite puțin. 3 de astea și nu le-a nimeni. Bă, pomană curată, ce să zic. Ia. Și aici. Ia să vedem noi aici în jos. Ia acestul ăsta ce ne dă. Nu mai stau să-l menez. Trebuie cel mai bine e să-mi iau... O să pun puțin pauză să farmez și eu alea pe aici. Tocmai ce am terminat și pe contul ăsta am terminat rang 6 și acum sunt la 7 și de-abia aștept să-l termin și să văd chestiile mele. Prima oară mă duc la Tech Spawn să deschid un orarcică. Ia, pun puțin pauză ca să fac aici și imediat la tabletă și imediat revin. Gata, am terminat cu tableta, acum revin aici. Pentru că avem treabă. Mergem la... nu trebuie să fac. Mergem înapoi. Am și uitat că încă nu m-am obișnuit. Facem aici. Luăm aceste 50 de peturi, le transformăm în gold. După aia astea toate în gold. Și după această chestiuță minunată, mergem aici. Și pac. Nu știu ce mi-apare așa, dar în fine. Pac și cam atât. Și pe aia luăm toate astea, scoatem tot. Pac. Bun. Și acum... Op. Ia. Ce minereuri sunt. Nu mai văd de aici. Opa. Pickaxe enchanter pickaxe. Bag more coins. Lucky. Explosive. Damage. Lighting 5. Fracture, gem, diamond, power ball, opa, X-ray, fortune, îi bag de toate. Replenish, nu știu ce, dar nu mă interesează, pun și de ăla. Ia, fracture, lighting am pus, gravity am pus. Damage am pus, explosive am pus, lucky am pus, more points am pus, player speed și
Ia. Ia. Se dă singură. Stați vezi ce pickaxe îmi fac eu de șmecher aici. Gata. Mi-am făcut pickaxe-ul dorit. Ia să vedem noi acum cum e. Oricum. Dar una. Acum, da. Păi nu. Vreau nu more coins, nici lucky, nici explozii. Ba da, explozii vreau atât. Lighting, fracture, nici nu vreau în afară de asta. Sau X-ray vreau. Acum trebuie să-mi dai X-ray sau aia. Bă, ce-i tot, bă, tot să-i dăm continuare. Lighting. Na, că eu nu vreau lighting, bă, dă-mi înapoi. X-ray vreau eu. Problema este că mi-a tot în spate. Asta e foarte greu. Asta e cea mai mare problema mea. Mamă. Mamă, dar m-am dus. M-am dus. Oh, ăsta. Foarte să-mi găsesc eu. Nu știu de ce dau așa încetul. Îmi trebuie și mie un pix. Oare? Da. Dați și voi un like și un subscribe dacă v-a plăcut videoclipul. Și dacă nu v-a plăcut. Și noi ne auzim data viitoare, așa. Hai. Pa.